Haideți să facem un tutorial foarte scurt, dar cu o importanță, eu zic, destul de mare. Folosirea sulfatului de cupru. Acele pachete la kilogram care se vând la magazinele de specialitate și mai scriu și pe ele, pe undeva pe acolo mai mărunt, îngrășământ. Sulfatul de cupru nu este îngrășământ. Are o componentă, să spunem așa, ca microelement, de o doză foarte, foarte mică, care se bagă în îngrășămintele de bază. Nu-l folosim pe el ca îngrășământ, să fie clar. Da, el poate fi numit așa ca îngrășământ, pentru că se folosește într-o doză foarte, foarte mică. Dar ca să fie mai vandabil, nu scrie decât că este îngrășământ. Acum, sulfatul de cupru este un produs foarte acid. Odată administrat pe ramurile anuale, atacă mugurii de rod și mugurii de producție. Când vorbesc de muguri de producție, mă refer aici, de aia am și venit la gutui, acele specii care fructifică pe lăstari. Deci nu fructifică ca mărul, ca părul, pe ramuri anuale în vârful lor. Nu, el fructifică pe lăstari. Adică, în primăvară, mugurii de pe ramurile respective pornesc în creștere, cresc 3-4 cm, după care face o floare. Și haideți să vedem aici, da? La gutui, uitați, avem gutuia asta aici, a crescut de aici până aici. Și aici e fructul. Deci a crescut 5 cm, 4-5 cm, a făcut o floare și a făcut un fruct. Ăsta la fel. Ia să vedem. Cum îl întoarcem să-l vedem. Ia uitați, a crescut de la ramura de bază de jos, unde e mai închis la culoare de aici, da? A crescut 5 cm, a făcut o floare și a făcut un fruct. Acum, acești muguri de pe ramura anuală, dacă sunt tratați cu sulfatul de cupru în toamnă, ca și tratament albastru, cu 2 tratamente albastre, îl mai albăstrim atât și în primăvară, acești muguri despre care am vorbit eu, că pornesc în vegetație, cresc 5 cm și fac o floare, vor porni în vegetație foarte greu, inhibați, iar floarea nu va fi pregătită pentru a genera un fruct. Înflorește, dar face un fruct mic, rămâne mic, se face maron și pică. Deci fără producție, să spunem așa. O să dăm vina pe monilioză. Nu e monilioză, mugurile de producție nu a fost suficient de bine protejat și atunci a fost atacat, a fost ars într-o anumită dimensiune. Procesul de diferențiere a lui, pentru că el are un proces, mugurile de pe ramura anuală, are un proces fiziologic mai complicat decât cel de la măr, de la păr. Acesta de la gutui este mai complicat, exact ca și la vie. De aia generează din mugurile de pe coardă un lăstar care să facă struguri, cum e și la cachi. Deci are muguri de producție, sunt frumoși pe ramura anuală, pornește în vegetație și pe el formează fructe, fie în vârf, fie pe lungimea lui. La gutui face în vârful lăstarului, la cachi face pe lungime mai la bază. Iar la vie, tot așa, pe lungime mai la bază. Deci, trebuie să avem grijă, folosim substanțe cuprice, foarte important, foarte binevenite, dar nu sulfatul de cupru. Chiar dacă vedem albastru, e sănătos tun, da, este sănătos tun într-adevăr, această aciditate a produsului distruge focul bacterian, este clar. Dar rămânem fără producție în fiecare an. Așadar, facem tratamentele de iarnă și în toamnă și în primăvară, cuprice, iar în primăvară facem acel tratament pe bază de fosfatil de aluminiu care să intre în sistem, în pom, să-l protejeze din interior, iar substanțele pe care le folosim noi la tratamentele de iarnă trebuie să fie neapărat substanțe cuprice preparate de fabrică care să cuprindă acel cupru metalic și avem două componente. Aici oxiclorură de cupru și hidroxid de cupru. Sunt substanțe cu denumiri diferite, dar care are aceste două elemente separate. Și a mai apărut acum un produs, Cuprantol Duo, care conține ambele substanțe care le-am spus mai înainte, adică și oxiclorură de cupru și hidroxid de cupru.
le conține în anumite proporție pe amândouă, ca să nu vă mai chinuiți să dați o dată așa, o dată așa. Orice muncă mai ușoară presupune și niște pierderi mici acolo, pentru că unul îți faci un tratament, o spălare completă cu oxid de cupru și alta cu hidroxid de cupru și alta îți faci cu puțin de la un amestec cu puțin de altă substanță. Deci e mai părerea mea cel puțin, nu pot să spun că așa este, dar părerea mea. Deci a stabilit acum tratamentul cum se face pentru gutui în special, pentru cachi, pentru vița de vie. Avem grijă, nu folosim cuprul așa cum se găsește el în magazin, la acele pachete la 1 kg. Lumea le ia pentru că e mai ieftin. Mai scrie și îngrășământ pe el. E mai ieftin. Nu este mai ieftin. La șamp folosim 0,2%, iar la sulfatul de cupră folosim 2-3%. Deci este mult, mult mai scump decât produsele pe care vi le-am spus eu acum mai înainte, șamp, alcupral, cuprantol, funguran și așa mai departe. Sunt o mulțime de produse, toate conțin cupru metalic, o parte dintre ele conțin oxiclorură de cupră, altele conțin hidroxid de cupru, iar ultimul produs care a apărut pe piață conține și una și alta în anumite proporții mai mici față decât le-am folosit noi separat. Ăsta a fost tutorialul, la revedere și succes pe toată linia!